Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Pentru următoarele 24 de ore. Hai să vedem, dragii mei, ce trebuie să știți. Dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a ieșit acest videoclip în cale, cu siguranță ai aici un mesaj important pentru sufletul tău. Să vedem ce trebuie să știți. Să vedem din punct de vedere personal, profesional, dar și surpriza pentru tine. Bun, aici avem 8 de monede, diavolul. Este o situație, da, încurcată aici, poate este o situație legată de muncă sau mai văd aici un oarecare stres privind banii, privind partea financiară, poate să fie și un oarecare stres privind partea aceasta materială a vieții, da? E cineva care se află în control, e cineva căruia este teamă sau cineva care provoacă astfel de lucruri. Pentru tine, din punct de vedere personal, avem roata destinului, ceea ce înseamnă că în acest moment tu ești pe calea ta, ești acolo unde trebuie. Văd clar un noroc pe care îl ai, o schimbare care apare. Se întoarce roata, o situație începe să funcționeze într-o anumită direcție. Apoi, avem regele de bâte aici, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate pentru unii discutăm despre o pasiune pe care o aveți față de cineva. Însă văd clar că ceva se schimbă, da? În legătură cu un bărbat. Poate să fie o persoană matură, asumată, cineva care face sport, cineva care poate este și ușor viclean, știe așa să își urmărească interesul. Dar, pe de altă parte, ceea ce văd aici este faptul că tu ai foarte mare noroc de bărbatul ăsta. Poate este un prieten, poate este un vecin, tatăl tău, cineva din familie. Este o persoană aici care te ajută. Dacă ești bărbat, poți să fii și tu. Adică, cumva, norocul ți-l faci cu mâna ta. Contează să acționezi. Da? Hai să vedem puțin despre ce este vorba aici cu roata destinului. Ok, niște vești foarte bune pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești. De aici o descărcare foarte mare de emoții care s-a produs, un regret foarte mare, ca un fel de criză din asta prin care poate ai trecut sau poate cineva din jurul tău, da, se află într-o astfel de situație. E ca și cum îți pare rău de ceea ce ai spus, îți pare rău de ceea ce ai vorbit. Hai să vedem regele de bâte. Ce zice? 5 de bâte. Da, aici poate să apară o oarecare discuție în contradictoriu sau poate să apară o oarecare senzație de gelozie. Da? Aici sfatul cărților este să iei lucrurile puțin în joacă, să nu le mai iei chiar atât de în serios, pentru că ele au rezolvare. Ia să vedem, 10 de bâte. Deci este un moment apăsător pentru tine, este un moment legat de partea aceasta materială a lucrurilor. Poate este o discuție cu un prieten sau cu cineva din viața ta, dar eu simt aici foarte multă apăsare. Hai să vedem în continuare ce urmează. Avem regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce văd aici este faptul că ai o persoană care ți este alături, care te ghidează, care te ajută. Mai văd clar că o rudă de-a ta, o rudă de sânge ar putea avea un rol important în acest moment, însă văd și o conexiune cu o persoană blândă, iubitoare, sensibilă, pozitivă. Este o persoană care te poate ajuta, este o persoană care te poate ghida. Iar apoi avem regele de spade, foarte interesant. Mai poți avea o legătură cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător. Dar văd aici că cineva te poate ajuta, te poate ghida cu o strategie, cu un sfat. Unii poate aveți legătură cu zona instituțiilor publice. Hai să vedem, e un cuplu aici, da? Este o femeie, văd eu, sensibilă, blândă, dar și un bărbat așa mai dur,
Este un bărbat care are niște strategii, are niște planuri, este o persoană ușor șireată și este o persoană pentru care doar partea rațională a vieții este importantă. Hai să vedem regina de cupe ce zice. 5 de monede, deci poate aici să fie o problemă de sănătate a cuiva. Cineva este într-un concediu sau cineva are niște probleme din punct de vedere financiar. Opt de monede, deci are legătură cu munca. Cu munca văd aici, da? Cu munca. Cineva vrea să abandoneze, cineva vrea să-și dea demisia, să renunțe. Ce se întâmplă aici? Hai să vedem în continuare. Ok, în continuare văd aici că mi-apare un sfârșit. 3 de bâte, o legătură cu un scorpion. Poate ai de făcut un drum spre o instituție publică pentru a rezolva ceva important. Și mai văd aici de asemenea o primă bucurie, o primă victorie foarte frumoasă pentru tine. Un drum scurt pe care îl faci și care pentru tine este benefic. Da? Este benefic. Hai să vedem surpriza. Surpriza vine de la regina de bâte. Da? Poate să fie aici din nou o legătură cu o zodie de foc, dar nu o să mai repet. Adică leu, berbec, săgetător, dar aș merge eu de faptul că surpriza poate să țină de o persoană care petrece. Este o persoană glumeață, energică, plină de viață. Acestei persoane îi place să fie în centrul atenției. Este exact așa ca o pisică. Iar următoarea carte, 4 de monede. Deci surpriza este că tu aici îți recapeți încrederea în tine. Sau surpriza este că vei ține foarte mult, da, cu dinții, de o situație anume. Da? Poate să fie și o stabilitate materială, poate să fie și o veste foarte bună legată de bani. E cineva care e stabil, e bazat, știe ce vrea. Din nou, regina de bâte, 9 de monede. Deci surpriza este că tu aici vei primi o veste foarte bună din punct de vedere financiar. Sau poți să primești niște bani, da? Afli de o rezolvare, ceva se rezolvă, ceva începe să arate altfel. Și e ceva, uite, ce are legătură cu 2 bărbați, de asta zic eu. Poate sunt niște colegi de la muncă. Da? Deci, surpriza este o încredere foarte mare pe care tu o vei avea în tine ca femeie. Justiția și că surpriza e că ceva de genul că am avut dreptate. Da? Deci într-o situație tu vei avea dreptate și o să rămâi foarte surprinsă. Justiția poate să zică și despre o legătură cu zodia balanță, dar și despre o rezolvare a unei situații. Ia uite, e o victorie, e o bucurie foarte, foarte mare pentru tine. Foarte mare. Da? E pe cineva care minte aici. Da? Și surpriza e, uite, că e cineva trist, nu știu, un părinte, o femeie, văd aici, sau cineva care are autoritate asupra ta. Vestea asta pur și simplu te liniștește, da? E o victorie pentru tine, e o bucurie extraordinar de mare. Pot veni din două părți aceste bucurii, apropo. Bun, dragilor, hai să vedem acum și îngerii ce spun în legătură cu situația aceasta. Deschideți mintea. Sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Știi cum se spune? Că universul îți dă ceea ce îți trebuie, nu ceea ce îți dorești. Da? Foarte frumos. Hai să mai vedem un mesaj. Să te bucuri, da? Aici trebuie să te bucuri foarte mult de viață, da? Cumva să trăiești fiecare moment. Să trăiești intens, poate alături de partenerul tău, cine știe. E o activitate pe care o faceți aici împreună și care vă crește pasiunea, da? Vă crește atracția unul față de celălalt. Da, hai să vedem și tarotul meu ce zice. Vreau să mai iau niște cărți în legătură cu... da, pisica s-a pus aici. În legătură cu surpriza.
pisica nu vrea să plece. Își dorește mult să rămână aici. Surpriza este de la drum lung și o problemă de sănătate sau cineva care vine de la drum lung, dar și are o problemă de sănătate. Surpriza de asemenea poate să țină și de finalizarea unei perioade tulbure, o perioadă bolnavă, o perioadă ciudată, o perioadă agitată. Ceva legat și de un bărbat matur, un bărbat în vârstă. Este o persoană aici puțin vicleană. Da? Surpriza este de o problemă a unui bărbat, a unei persoane. Un prieten sincer a ieșit. Deci, poate să fie cineva care vrea să te ajute cu o situație anume. Deci te întâlnești cu o persoană, da, și ai o discuție. Și uite, primești aici o veste bună. O veste bună. E ca și cum este o problemă de mult timp, e cineva care e mai isteț, e mai iscusit, e un bărbat aici matur sau poate să fie o persoană cu experiență mai mare de viață, da? Sau o persoană matură în general sau cu un aspect fizic mai matur, da? Pentru că, uite, eu văd aici o problemă care e de mult timp sau o problemă de la drum și omul ăsta vine și te ajută aici, da? Pentru că tu în final văd că primești o veste bună, o veste onorabilă. O veste absolut superbă pentru sufletul tău și uite, e și cu dragoste sinceră. Hai să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru tine. Reconsideră, ți se zice, să reconsideri o situație, o relație. Da? Și avem abundență. Da? Deci aici ceva se rezolvă în legătură cu banii, în legătură cu abundența. Se zice că situația se îmbunătățește în legătură cu ce te gândești tu în viitorul apropiat. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare, mare drag acolo dacă ești curios, ai parte de citiri pentru sufletul tău. De asemenea, tot acolo poți să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte, ce se întâmplă acolo între voi. Ai și citire cu noul meu tarot, dar tot acolo, bineînțeles, ai și culoarea norocoasă, numărul norocos, ora norocoasă, dar și citatul motivațional potrivit pentru tine în momentul în care ai nevoie. Te îmbrățișez cu drag, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.